Bună ziua, doamnelor, domnilor, și bine v-am regăsit la Ora Românilor de Pretutindeni. Nu sunt o vedetă, mi-am construit drumul încântat cu dorința de a face ceva mai departe, indiferent de scenele pe care m-am aflat. Este ceea ce spune invitata mea de astăzi, Laura Tătulescu, soprană româno-americană. Bună ziua, Laura, mulțumesc pentru că ești alături de noi la Românii de Pretutindeni. Bine te-am regăsit, mă bucur mult să fiu aici. Laura, am început emisiunea de astăzi cu emoție. Cu emoția aceea pe care o simțim ori de câte ori suntem părtași la un act artistic. Și mă uitam ce am ascultat de fapt, Laura, pentru că nu e ce ne-ai obișnuit tu de obicei. Nu mai e un spectacol din acela pe scenele din Viena, ci e un lead de data asta. Este un lead. Ceea ce ați urmărit este parte dintr-un proiect pe care l-am făcut recent. Se numește Silence, anatomia leadului în 9 perspective. Este un proiect care s-a născut din dorința de a promova muzica românească. Asta pe foarte scurt. Împreună cu compozitoarea și pianista Ana Giurgiu Bondu, cu care am cântat în acel videoclip. Cu Ana mă cunosc de peste 20 de ani. Am cântat în premieră absolută din operele pe care le-a compus și la Paris și la București. Ca și studentă, eram foarte, foarte tânără. Și ne-am regăsit după niște ani. Și am făcut un recital la opera din Lille de lead. Eu am făcut o producție acolo înainte și așa ne-am regăsit și a avut atâta succes partea românească a recitalului, a avut așa o priză deosebită la public. Și ne-am întâlnit a doua zi și atunci, în 2018, s-a născut această idee să promovăm muzica românească, să promovăm lucrările mai puțin cunoscute ale compozitorilor și ale compozitoarelor de la noi din țară. Ce mi s-a părut mie, Laura, extraordinar a fost faptul că voi vorbiți despre acești compozitori pe care i-ați descoperit, i-ați redescoperit voi, artiștii, dar i-ați adus și în fața publicului. În fața publicului din România, dar și în fața publicului din străinătate. Vorbim de români, pentru că suntem la Ora Românilor de Pretutindeni, nu? Vorbim de românii din străinătate, dar interesant este că aceste spectacole, o să ne vorbești despre ele, pe care le-ați susținut, voi două, au avut un mare succes și în străinătate și în România. Da, am făcut acest turneu, deci s-a pornit de la ideea de a face un disc cu scopul promovării acestei valoroase muzici. Și am cooptat-o pe doamna Monica Isăcescu Lup, care a fost managerul nostru de proiect. Și împreună, pentru că un asemenea proiect este și necesită o muncă de echipă. Și ea, împreună cu echipa ei, cu noi, bineînțeles, am făcut acest turneu, am pus la cale, am organizat acest turneu cu multă disciplină, cu multă muncă, cu foarte multă cercetare. Pentru că n-a fost ușor să găsim lead-urile pentru disc, pentru că, din păcate, stadiul actual al partiturilor românești nu este unul foarte bun. A trebuit să facem cercetări adânci ca să găsim multe lucrări pe care a trebuit să le selecționăm. Și bineînțeles că există mult mai multe lead-uri care merită să fie aduse la rampă. Am făcut acest turneu la Paris, la Oldenburg, la Iași și apoi lansarea a avut loc la București. Discul a fost distribuit în Suedia, în Germania, în Franța, în Statele Unite. Ne-am dorit să audă nu numai românii de pretutindeni muzica asta, dar și ceilalți care s-au bucurat într-adevăr foarte mult că am primit un feedback cu totul și cu totul deosebit. Cum vă explicați voi
artiștii de valoare, că e atât de bine, că sunteți atât de bine primiți în străinătate. Și da, nu doar de românii care sunt plecați în străinătate și care vor cumva să rămână legați de români, de țara lor. Pentru că te urmăream într-un interviu pe care l-ați dat tu și pianista, vorbeați despre cât de bine ați fost primiți în Franța. Da, Românii, da. în general, sunt primiți foarte bine. Așa este, am fost primiți cu brațele deschise, poate pentru că le aducem o bucățică din sufletul nostru către sufletul lor și și ei simt și înțeleg sufletul românesc. Asta am vrut să aducem cu acest disc, sufletul românesc. Și să emoționăm. Asta este menirea supremă a oricărui artist, aceea de a emoționa. Laura, vreau să vorbim puțin despre diferența dintre a interpreta un lied și a interpreta un rol într-o operă. Pentru că, așa cum spuneam la începutul emisiunii, e diferență foarte mare. Este o întrebare extraordinară. Și îți spun de ce. Opera, din multe puncte de vedere, este mai ușoară. Pentru că avem la dispoziție, ca și cântăreți de operă, avem o orchestră în față, avem parteneri, avem, sigur, machiaj, costume. Nu suntem singuri pe scenă. La lied și avem, în operă avem timp. Avem în medie în jur de 3 ore pentru a da viață unui personaj, pentru a crea parcursul unui erou. În lied avem 2 sau 3 minute pentru a spune o poveste în mod natural și convingător. Nu putem să ne ascundem după personaj, nu putem să ne ascundem, nu personaj, dar nu putem să ne ascundem după parteneri, după decor. Sunteți foarte descoperiți, cum spuneai tu la un moment dat. Complet. Și este mai dificil din punctul ăsta de vedere și ai foarte puțin timp la dispoziție. Și atunci trebuie să fii convingător într-un timp și cu resurse mult mai restrânse. Din acest punct de vedere este mai dificil și liedul cere o intimitate anume. Când ai orchestră în față, îți dai altfel drumul la voce. Când ești cu pianul și spui o poveste, textul este foarte, foarte important. N-aș spune neapărat mai important decât vocea, dar este un element absolut primordial în genul ăsta. De unde curajul ăsta de a face astfel de lucruri? Pentru că e mai simplu uneori să stai în zona ta de confort și să faci lucrurile la care te pricepi foarte bine și care sunt foarte simplu de realizat. De unde curajul ăsta de a merge și cu un astfel de proiect de lieduri, de a scoate un album? Asta pe de o parte, și pe de altă parte m-aș gândi și la partiturile acelea și la toți compozitorii aceștia pe care i-ați scos cumva la lumină, nu? Multe din și i-ați făcut cunoscuți în lume. Da, sigur. Multe din lidurile pe care le-am înregistrat sunt în premieră absolută pe disc. Și ne-am dorit să avem și femei compozitoare, pentru că merită o atenție mai profundă. Sunt lucrări puțin cunoscute. Și ca să revin la întrebarea ta, eu am cântat lied dintotdeauna, am avut și cursuri de lied la Universitatea Națională de Muzică din București. Maestru Pompeiu Hărășteanu, și acum când mă gândesc la el, Dumnezeu să-l ierte, mi-a deschis așa o lume extraordinară, mi-a descoperit-o și contează și profesorul foarte mult, sunt convinsă. Liedul nu este un gen care este poate foarte, nu este foarte abordat, nu e abordat de multă lume, din păcate, pentru că este extrem de ofertant și tot cântând lied și în toate recitalurile mele, întotdeauna am avut și lied românesc. A fost foarte important pentru mine acest aspect, pentru că face parte din identitatea mea. Și
și am vrut întotdeauna să aduc și acest aspect al sufletului meu, al identității mele. Nu este un gen ușor, dar ajută cântărețul în mod extraordinar și din punct de vedere tehnic vocal, dar și din punct de vedere interpretativ. Este o evoluție acolo interpretativă pe care în operă poate vine un pic mai greu. Laura, ne-am întâlnit, ne-am cunoscut pentru prima dată acum aproximativ 2 ani. Acum 2 ani, cred că, Da, dacă stau așa bine e. și mă gândesc. Eram în pandemie Da. și aș vrea să ne uităm puțin înapoi. Dincolo de proiectul ăsta, pentru că o să vorbim și despre altele în emisiunea de astăzi, ce s-a întâmplat cu Laura Tătulescu în perioada asta? Am devenit mamă. Am devenit mamă și mi s-a schimbat viața complet. Complet în bine. S-a schimbat, așa e? Complet. Pentru că întotdeauna am fost o persoană disciplinată. Sau cel puțin am învățat să fiu disciplinată. Și am avut rigurozitatea asta, am învățat-o pentru scenă și pentru responsabilitățile pe care le-am avut și pe care le am când ies pe scenă. Acum, de când sunt mamă, tot ceea ce era înainte, toată responsabilitatea asta și toată atenția s-a dus către fetița mea. Sigur că fac și îmi continui cântul și chiar și studiile, dar dragostea pe care o învăț de la fetița mea nu se compară cu absolut nimic. Îmi spuneam înainte că dacă nu o să am vreodată un copil, este ok. Dacă o să am, este minunat. Dacă nu, este ok. Mă bucur că Dumnezeu mi-a făcut acest dar ca să văd și să înțeleg partea asta a vieții, care uneori este atât de copleșitoare, în cel mai bun sens. Am și un soț extraordinar care mă sprijină și care este alături de mine și, bineînțeles, este reciproc. Să am o familie este cel mai bun lucru care mi s-a întâmplat vreodată. Oricât aș fi cântat, oriunde aș fi cântat, faptul că am o familie, familia îmi dă cea mai mare bucurie pe care am simțit-o vreodată. Încerc să mă gândesc acum la faptul că s-a întâmplat lucrul ăsta în pandemie, când practic, pandemia care practic ne-a bulversat efectiv pe Așa toți. este. Dar în cazul vostru, voi ați ales să veniți în România pentru câteva săptămâni, câteva luni, în funcție de cât avea să dureze pandemia, pentru că nimeni nu știa cât o să dureze la momentul respectiv. Și s-a întâmplat minunea asta. Minunea s-a întâmplat practic în România. Noi ne-am hotărât... După ce v-ați întors. Exact. Și e o poveste interesantă aici, pentru că a venit pandemia și soțul meu mi-a spus: "Mai, de ce nu mergem în România?" Și n-am vrut. N-am vrut din simplul considerent că mă simțeam bine unde eram. Și mă gândeam acum să o iau de la capăt, să încep o nouă viață. Și mi-a spus: "Nu, uite, mergem, stăm cât ne simțim că este în regulă." Și odată ajungi, a fost atât de bine. Eram și sunt lângă familia mea, pentru că mulți ani mi-a lipsit lucrul ăsta. Nu mi-am avut familia. Sigur că au venit, ne-am vizitat, ne-am văzut, dar fiecare își are viața și eu aveam viața mea. Când îți ai familia aproape, este o cu totul și cu totul altă susținere în tot ceea ce faci. Și am lipsit de la multe evenimente ale familiei la care mi-aș fi dorit să merg și nu s-a putut.
Și ai realizat lucrul ăsta, ați realizat de fapt lucrul ăsta abia după ce v-ați întors și după ce ai născut-o pe Casia. Absolut, absolut. Și sunt atât de fericită că am venit înapoi. Sunt atât de fericită pentru că, în afară de faptul că am familie aici, sigur, noi am venit în mijlocul pandemiei și acum simțim repercursiunile pandemiei și probabil că o perioadă încă le vom simți. Însă, pandemia a schimbat multă lume în bine. Nu pe toată lumea, că a mai scos și părțile mai dificile din oameni, cu siguranță. A fost o încercare grea. Dar românii au o capacitate extraordinară de a ieși dintr-un impas. Și pentru că sunt întăriți, au trecut prin multe, este un popor cu tradiție, este un popor cu trecut prin multe, multe greutăți. Laura, supraviețuitor. Vorbești foarte frumos când vorbești despre România, când vorbești despre români, vorbești foarte frumos. E ceva, o să ne întoarcem și la familie, dar pentru că suntem aici, vreau să te întreb, e ceva ce te-a surprins neplăcut când te-ai întors în perioada asta de 2 ani de zile? E ceva care te-a deranjat? Pentru că da, e foarte important să vedem oamenii frumoși, să-i recunoaștem, să-i valorizăm, România la modul general, dar te-a surprins ceva în mod neplăcut când te-ai întors? Nu știu dacă m-a surprins, date fiind circumstanțele. Multă lume tristă, abătută. Ceea ce mă doare este când văd copilași nevoiași pe stradă. Lucrul ăsta foarte tare mă tulbură. Și sunt mulți, din păcate mai mulți decât știam dinainte. Și lucrul ăsta într-adevăr m-a durut mai mult ca orice. Asta pentru că în afară nu prea se întâmplă lucrul ăsta? Nu e atât de mult mai puțin, într-adevăr, nu este atât de vizibil. Nu este atât de vizibil. Lucrul ăsta, dacă aș avea puterea vreodată, mi-am spus că aș dori să fac ceva în sensul ăsta. Un artist? Nu știu ce, dar... Probabil că dacă ai fi pusă în situația în care trebuie să, cu siguranță găsești o soluție și e. Dar un artist are timp, te rog. Iartă-mă, e posibil, sigur, aveam sensibilitatea aceasta și înainte, dar mamă fiind acum, cred că lucrul ăsta, partea asta s-a dezvoltat și mai mult. Și poate că din cauza asta, dar oricum este un lucru care are nevoie de o soluție. Cumva. Un artist mai are el timp, în timp ce e mamă acasă, nu? În timp ce mai face cercetare, documentare, se ocupă de doctorat și de alte lucruri, mai are timp să fie conectat și la ce se întâmplă, se uită și la ce se întâmplă pe scena politică, social, vede ce se întâmplă, economic simte, pentru că e om ca fiecare dintre noi. Ești atentă și la ce se întâmplă din punctul ăsta de vedere? Mai puțin ca înainte. Recunosc, încerc cu lucrurile, sigur, de bază, importante, ce se întâmplă la noi în țară, legile și sigur și ce se întâmplă în școli. Mă interesează foarte mult să știu lucrurile astea și cum se dezvoltă lucrurile astea, dacă se dezvoltă în bine. Unele lucruri da, altele nu, din păcate. Dar urmăresc, pentru că fiind mama acum, mai ales sunt interesată de lucrurile astea, dar mă interesează să știu și unde trăiesc. Asta voiam să te întreb, pentru că pe de o parte vedem discuții la nivel de politicieni, pentru că deciziile lor, vrem, nu vrem, uneori ne influențează și ne afectează. Și pe noi românii de aici și pe românii din afară, pentru că, iată, unii dintre ei s-ar putea întoarce. Adică dacă le-ar fi bine și dacă ar avea oportunități să fie bine în țară. Te rog, simt că ai o completare.
în ultima vreme am vorbit cu multă lume care s-a întors în România. Sunt mulți care se întorc și sunt mulți care vin. Mulți am discutat în sensul ăsta. Dorul de familie este cel care îi macină cel mai mult pe românii care pleacă în afară? Dorul de familie, dorul de tradiție. Noi suntem o țară de oameni credincioși, suntem o țară chiar binecuvântată, îndrăznesc să spun. Avem biserici la tot pasul. Eu când am plecat, cu asta am fost obișnuită. Oricând simțeam nevoia, puteam intra într-o biserică. Era întotdeauna deschisă și puteam intra. Nu am avut acest lux acolo, însă am avut o comunitate extraordinară de români la parohia mănăstirii recent construite la München, în frunte cu Preasfințitul Sofian Brașoveanu și măicuțele de acolo, măicuța Onufria, măicuța Elisabeta, care îmi sunt și acum familie, îi simt aproape în fiecare zi. M-au înconjurat cu dragoste, cu generozitate, cu căldură. Nu m-am simțit singură acolo. Aș vrea să revenim un pic la, nu te întrebam întâmplător dacă voi artiștii sunteți atenți la ce se întâmplă și în plan politic, ci pentru că s-a discutat foarte mult în perioada asta despre instituțiile de cultură și despre cum ar putea fi, slavă cerului, am depășit momentul ăsta, nu se mai comasează instituțiile, teoretic am scăpat, cel puțin pentru moment de stresul ăsta. Cum ți se pare că se raportează ai noștri, ca să zic așa, politicienii noștri din țară, apropo de cultură, apropo de modul în care se apleacă la problemele pe care le aveți și le ridicați, pentru că tu poți să faci comparație foarte bine cu ce se întâmplă în afară. Sigur că s-a pus problema, dacă mai este, în timpul pandemiei, dacă mai este nevoie de cultură. Mai avem nevoie de instituțiile muzicale, mai avem nevoie de teatre, de săli de concerte. Și ca atare, sigur, s-a demonstrat că este nevoie, pentru că ele sunt pe picioare. Dar s-a pus problema asta și în Germania. Mai puțin, pentru că pe timpul pandemiei, cred că pandemia a adus și lucruri bune, pentru că ne-a făcut cât s-a putut de creativi în niște situații foarte dificile. Și la opera din München, chiar dacă nu s-au făcut opere integrale, au încercat să facă niște concerte cu distribuții foarte, foarte reduse și au fost sprijinite de stat. Dar a fost nevoie să se respecte toate regulile de rigoare și au făcut un lucru foarte frumos. La 2 ani de zile, de când v-ați întors, vă gândiți mai degrabă să rămâneți sau mai degrabă să plecați din țară? În acest moment să rămânem, în orice caz. Pentru că ne-am găsit un drum aici. Casiana, fetița noastră, vorbește românește, vorbește foarte mult la 2 ani, sunt tare bucuroasă. Și vorbește suedeză cu tatăl ei, care este suedez și el tot cântăreț. Și ne este bine aici. O avem pe mama mea aproape, care este un ajutor extraordinar. Chiar cu ea este acum fetița mea și ne bucurăm foarte tare să fim aici. Suntem înconjurați de multă dragoste și de mulți oameni care scot toată recunoștința din noi, familia noastră și prieteni foarte dragi, dintre profesori de asemenea, pentru că și cântatul trebuie să fie, este o muncă continuă. Nu e am învățat acum, nu mai trebuie. Și noi, ca și artiști, trecem prin momente mai dificile. Noi, ca și femei, trecem prin niște schimbări și trebuie să reajustăm vocea în anumite perioade. Schimbările sunt de toate felurile. Sigur că da. Nu? Mai ales după ce ai devenit mamă, adică lucrurile s-au schimbat. Prioritățile s-au schimbat. Prioritățile, da.
Și acum ești foarte atentă în primul rând și probabil că deciziile, în momentul în care le luați în familie, în primul rând țineți cont de ce va fi pentru fetiță și cum va fi pentru ea. Absolut. Și absolut tot ceea ce vine, facem adunare de familie să vedem cum putem să facem, dacă ni se oferă un contract, putem să facem asta, cum ne descurcăm și luăm deciziile ca atare, cum e mai bine pentru ea. Ai făcut referire ceva mai devreme la copiii pe care îi vezi și care te impresionează și aș vrea să mergem un pic, pentru că până la urmă cei care se uită la noi și care văd oameni ca tine, nu vedete, așa cum spuneai tu la un moment dat, nu sunt o vedetă, dar oamenii sunt interesați să vadă dacă și voi sunteți oameni la fel ca toți ceilalți și aveți aceleași preocupări uneori la fel ca și ceilalți. E clar că fiecare părinte își dorește ce e mai bine pentru copilul lui. O vezi pe ea crescând aici, în România? Da, sigur. Sigur, fără doar și poate. Ea este și româncă, este născută aici, crește aici, este un copil curat și iubește tot ceea ce are în jurul ei, dar este înconjurată de dragoste. Eu o văd crescând aici, fără doar și poate. Vorbește cu copiii, e o bucurie, e o bucurie. Dar atâta timp cât putem să o ținem într-o atmosferă sănătoasă, curată, aproape de Dumnezeu și de oameni buni, fără doar și poate. Sigur că peste tot sunt pericole, să le spunem, exact, la tot pasul, exact. pentru că după pandemie lucrurile s-au schimbat foarte mult. Am văzut foarte multe cazuri de violență. Da, știu, cei care se uită la noi or să spună că poate nu e momentul potrivit să vorbim în anumite situații despre lucrurile astea, dar cred că e foarte important să discutăm despre ele. Sigur pentru că, așa da. cum spuneam mai devreme, fiecare dintre noi trece prin anumite situații și e important să comunicăm, să vorbim despre lucrurile astea, Sigur. să știm că simțim la fel și cum reacționăm în anumite momente. Și de asta te întreb, pentru că sunt foarte mulți părinți, la fel ca și tine, care nu sunt neapărat, nu știu dacă îngrijorați e termenul cel mai potrivit, dar când e vorba de viitorul copiilor lor, se gândesc la lucrurile astea. Pentru că ușor o să meargă la creșe, ușor o să meargă la grădiniță, sigur. Iar lucrurile deja nu mai e suficient doar controlul pe care îl are părintele la un moment dat. Așa este și îngrijorarea, eu cred că este un termen bun, de fapt. Ca și părinte, te gândești, fără să fie copilul în vreun pericol în acel moment, fără să vrei, te gândești un pic înainte. Și sigur că toată lumea spune că trebuie să trăiești în prezent, trebuie să fii... Dar când ai un copil, lucrul ăsta se schimbă. Și apropo de să fii la curent cu știrile, cu ce se întâmplă și auzi tot felul de lucruri care se întâmplă dar cred că este valabilă chestia asta peste tot. Nu cred că există o țară unde să nu fie pericole mai mari sau mai mici, dar ceea ce pot face eu, fac. Copilul la un moment dat va trebui să aibă un pic de independență, dar el trebuie pregătit să facă față lumii în care trăiește. Da. Adică în momentul în care iese... Și asta trebuie să vină de la părinți. Copilul va învăța ce va învăța la școală, dar lucrurile cu adevărat profunde și de valoare trebuie să le învețe deja de acasă. Nu numai prin ceea ce spun părinții, dar prin exemplul părinților. E foarte important. Sigur că nu putem controla totul. Se întâmplă și lucruri peste puterea noastră. Sperăm și ne rugăm lui Dumnezeu să
Asta ce înseamnă? Mă gândesc, zâmbesc acum pentru că mă gândesc la... Vorbești de puterea exemplului. Da. Și de faptul că auzim discuții în jurul nostru, prieteni, familie și așa mai departe. Nu poți fi un exemplu bun pentru copilul tău dacă pe tine nu te vede că faci sport, dacă pe tine nu te vede că citești o carte, dacă te vede că vii de la serviciu și tu ce faci? Stai și te uiți la televizor. În loc să... Adică... Dar... nu e complicat să faci uneori toate lucrurile astea? Adică să fii un exemplu? Nu e copleșitor pentru că tot... E obositor un pic, dar nu complicat. Nu este imposibil. Pentru că ne ajută și pe noi să trăim într-un fel bun. Noi vrem să-i arătăm copilului un exemplu bun. Și atunci, făcând aceste lucruri, ne facem și nouă un bine. Încerc să mă gândesc acum dacă pe tine te-a ajutat foarte mult faptul că tatăl tău a fost preot, nu? Și evident că ai crescut într-un anumit fel. Am crescut aproape de biserică și lucrul ăsta doresc și dorim amândoi, că și soțul meu este acum, dinainte să ne căsătorim, este ortodox. A fost hotărârea lui, dorința lui, ceea ce mă bucură foarte mult, pentru că am un soț care n-a făcut acest lucru de complezență și care atunci când mergem la biserică vine cu noi cu tot sufletul. Și asta mă bucură extraordinar. Și pentru că amândoi avem partea asta, suntem foarte conectați cu partea asta spirituală, religioasă, tot prin exemplu vrem să o creștem tot așa și pe fetița noastră. Pentru că pentru mine personal acest lucru mi-a fost o mare călăuză în viață, un mare sprijin, o mare liniște. Mi-a adus liniște în niște momente foarte dificile, pentru că viața de artist e grea. Tot ceea ce se vede pe scenă este un rezultat. Adică nu e numai frumusețea aceea pe care o vedem noi la spectacole, artiștii care strălucesc acolo și ne oferă nouă, cum să spun, emoție și niște trăiri extraordinare și o energie pozitivă de excepție. Nu e doar asta ce vedem noi? Cu siguranță nu, în niciun caz. Sunt sute de ore de muncă atunci când primești un rol, când spui da unui rol. Începe procesul punerii în voce, studiului individual și sunt multe ore. Sigur, sunt roluri care vin mai ușor, sunt roluri care necesită mult mai multe ore de studiu. Și atunci când primim acest rol, se începe acest proces, pe urmă textul, adâncirea textului, înțelegerea profundă a ceea ce spunem, a subtextului. Pentru că sunt foarte multe laturi interesante care nu se văd la suprafață. Trebuie să le cercetăm mai adânc. După ce toate aceste aspecte tehnice și interpretative sunt puse la punct pentru o anumită fază, vine apoi faza lucrului cu pianistul. Apoi lucrul cu colegii. Și atunci când îți întâlnești colegii, lucrurile se dezvoltă într-un alt mod decât atunci când ești singur. Și apoi spectacolele, repetițiile cu orchestra și apoi spectacolele. Dar în munca individuală pot fi multe momente foarte dificile. E mai grea munca individuală, documentarea, cercetarea, decât munca în echipă? Nu te întreb întâmplător, ci pentru că știu că la fel și în cazul nostru, al jurnaliștilor, dacă echipa nu e sudată, dacă nu se comunică foarte bine, dacă nu ai chimie în anumite momente, dacă nu ești sincer, autentic, știu că și autenticitatea e foarte importantă și sinceritatea Absolut. Și pentru tine. Nu prea funcționează lucrurile. Publicul simte. Când ceva nu este natural, când ceva nu este sincer, publicul simte imediat. Dacă doi parteneri de scenă nu au această chimie de care vorbești,
pleci de la spectacol poate frustrat într-un fel, pentru că n-ai simțit, povestea nu a trecut cum trebuie de rampă. Ce faci? Cum încerci, iartă-mă, cum încerci să compensezi lucrul ăsta? Pentru că o distribuție la un moment dat e făcută de un regizor, nu? Sau de cine se ocupă director de casting. De un director de casting. Și atunci tu ce faci? Nu prea ai cum să ieși într-o anumită situație. Dai tot ce ai mai bun, cum s-ar zice, sau... Absolut. Ești profesionist, ești acolo, ți-ai făcut lecția, ca să spun așa, dinainte, te-ai pregătit. Chiar dacă nu este chimia care trebuie, tu, chiar dacă numai unul dintre parteneri face acest lucru și încearcă să emoționeze, din nou, publicul va simți. Este frustrant. Este frustrant poate fi frustrant pentru un cântăreț. Vorbești de public, toți spectatorii simt lucrul ăsta sau vorbim de publicul acela mai rafinat? Exact. Da, sunt oameni care vin să asculte o voce, care vor fi emoționați sau nu. Sunt oameni care vin să asculte greșeli, să caute greșeli. Și le găsesc. Aceia sunt cei foarte bine documentați, nu? Sau... Sunt cei care ascultă foarte mult, într-adevăr, poate fac și comparații, care nu sunt... Cred că să faci comparație nu este neapărat un lucru cinstit, pentru că fiecare are o personalitate proprie și fiecare dă viață unui personaj altfel și vine cu experiența că noi aducem în fiecare personaj al nostru experiența noastră de viață proprie și la fiecare este altfel. Și să compari este un pic mai dificil. Că o persoană, un artist te-a emoționat mai mult, sigur, este firesc. Spui tu că să compari nu este cinstit și mi-amintesc acum că cred că în majoritatea sau în aproape toate cărțile de dezvoltare personală aflăm așa că singurul cu care ar trebui să te compari, singurul om cu care ar trebui să te compari, ești tu la un moment dat. Adică nu trebuie să te compari cu nimeni. Dar din păcate noi avem problema asta noi cu noi înșine foarte multe ori și evident că și cei de lângă noi fac la fel. Adică de unde avem problema asta? M-aș duce în copilărie. Și nu întâmplător, ci pentru că tu primii 10 ani i-ai petrecut în Statele Unite. Da. La noi în România, sistemul de învățământ știi foarte bine cum era atunci, pentru că v-ați întors și v-a luat ceva timp ca să vă acomodați la sistemul din România. Iar la școală, dacă nu luai 10 și dacă nu erai la fel de bun precum colega Laura, mami acasă te întreba: păi Laura, de ce a luat 10 și tu ai luat doar 9? Da. De acolo să ni se tragă sau nu neapărat? Valabil lucrul ăsta și la străini sau e doar o chestiune a noastră specifică românilor? Nu știu dacă e specifică românilor. Cred că e o chestie foarte particulară. Mama nu m-a întrebat cât a luat nu știu cine. Nu mi-a făcut niciodată lucrul ăsta, din fericire. Dar ai avut 10 pe linie, ia zi, aproape. Nu. Dar am mai avut și o scăpări. Câte o 9 pe aici, pe acolo. Dar... am avut, recunosc ca și artist, am avut acest rău obicei de a mă compara. Și în cazul meu personal, cred că a venit probabil din cauza ego-ului, pentru că n-am vrut niciodată să par mai puțin. Mi-era teamă că nu era suficient ceea ce făceam. Și sigur, asta mai la început și pentru o perioadă și după aceea lucrurile astea, când ne mai dezvoltăm puțin, când mai căpătăm experiență, realizăm de fapt că, într-adevăr, concurența este cu noi înșine, cu ceea ce am fost acum
2 ani, acum 1 an, ieri. Când ai început să conștientizezi lucrurile astea? Cu puțin înainte de 40 de ani. Cam așa. Cam așa. Și recunosc, pandemia ne-a dat mult timp să ne gândim la multe aspecte ale vieții, la multe lucruri care contează cu adevărat, la faptul că azi ai ceva, mâine s-ar putea să nu ai. Când nu ai acele lucruri, ce contează cu adevărat? Cu ce rămâi? Și noi, viața e trecătoare. Important este nu cât am cântat, unde am cântat, câte lucruri am făcut, dar ce am lăsat în urmă. Un om nu va uita niciodată cum l-ai făcut să se simte. Maya Angelou spunea lucrul ăsta. Vor uita ce ai făcut, dar nu vor uita felul în care i-ai făcut să se simtă. Și lucrul ăsta îl lăsăm în urmă. Îmi amintesc acum de o discuție pe care o aveam zilele trecute cu niște prieteni, iar unul dintre ei, era o discuție între 2 prieteni și unul dintre ei l-a întrebat pe celălalt: ce faci tu special pe lumea asta? Știi, când ne întâlnim cu toții și ne întrebăm, deci până la urmă, care e sensul nostru pe pământ, adică de ce am venit aici, ce să facem? Și mi s-a părut fabulos răspunsul prietenului, care a zis că eu am venit aici ca să ajut niște prieteni. Deci, efectiv, toți cei care eram la masă, am rămas pur și simplu că nu mai ai ce să spui. Adică noi căutăm de foarte multe ori ca viața noastră și ce facem noi să fie totul atât de complex și atât de extraordinar. Dacă nu facem ceva extraordinar, noi nu ne simțim bine. Adică când de fapt lucrurile, și știu că iar e un aspect despre care am mai vorbit cu tine, simplitatea, lucrurile simple sunt foarte importante. Adică noi minimizăm niște lucruri extraordinar de importante la un moment dat, să fii alături de un prieten, să fii alături de familie, să fii alături de mama sau de tata sau de copil în momentul în care ai nevoie, are nevoie. Da, chiar mă gândeam la un moment dat că Dumnezeu, când ajungem la judecata de apoi, nu ne întreabă cât ai făcut și nu cât ai făcut, dar unde ai cântat și cât ai cântat și ce ai făcut. O să mă întrebe, ai fost alături de familia ta, i-ai ajutat pe cei din jurul tău. Lucrurile astea contează. Astea sunt lucrurile care contează cu adevărat. Sigur că și arta așa are rostul, un rost extraordinar, dar este tot pentru suflet, nu pentru egoul propriu. Laura, nu e... Da. Dar ca să îi ajuți pe ceilalți, iar un lucru foarte important, eu am conștientizat un pic mai devreme decât tine, cel puțin lucrul ăsta despre care vorbesc acum, la 30 și ceva de ani, cred, că am aflat că de fapt e foarte important, în primul rând, să ai grijă de tine, să te pui pe tine pe primul loc. Ori noi nu prea suntem educați nici din punctul ăsta de vedere. Într-adevăr, aici nu. Este chestia asta la noi destul de generală. Asta spun. Iar mie mi-a rămas când am mers prima dată cu avionul, la un moment dat, s-a întâmplat destul de târziu, asta spuneam, am fost foarte atentă la ce spune stewardesa. În momentul în care îți explică foarte clar faptul că dacă tu nu îți pui masca de oxigen, nu o să-l poți ajuta pe cel de lângă tine, efectiv am avut un declic și mi-am dat seama că, evident, după mi-au apărut în față tot felul de cărți pe care le-am citit și am înțeles că nu poți să ai grijă de ceilalți dacă nu ai grijă în primul rând de tine și nu ești tu bine. Și aici mai avem de lucrat. Absolut, absolut, într-adevăr. Eu cred că văd și la generațiile dinaintea noastră, la noi în țară, în România. Bunica mea a avut 13 copii. Un lucru absolut extraordinar din partea tatălui. Și a avut, ca și mama mea, un spirit de sacrificiu ieșit din comun. În primul rând, să le fie bine celor de lângă mine. Să-i ajut pe ceilalți. Eu vin și eu după aceea. Nu este un lucru care se întâmplă mult, foarte mult la noi.
Și am înțeles, am ascultat acest exemplu de multe ori care mi s-a dat cu masca. Și este un exemplu foarte bun, pentru că, mai ales de când am devenit mamă, știu că am spus fraza asta mult, dar vin multe realizări odată cu maternitatea și uneori ajungi la oboseală foarte mare. Și mi s-a spus de multe ori, trebuie să ai grijă de tine ca să poți funcționa pentru copilul tău. Și lucrul ăsta se aplică în foarte multe locuri. Și trebuie să știm, să căutăm, nu în mod egoist, pentru că se poate da și în altceva, dar la modul, așa cum spui, căutând simplitatea, având țeluri simple, bune, sănătoase, clare, dar nu care să ne pună pe noi înșine în evidență, dar țeluri care să ne dea puterea să fim într-o stare bună și să putem fi așa cum trebuie lângă ceilalți, să-i putem ajuta, să le putem oferi un zâmbet, o îmbrățișare, o vorbă bună, cât poate duce o vorbă bună. Și sunt mulți, am întâlnit mulți care n-au putut să spună o vorbă bună. Și lucrul ăsta cred că vine din faptul că, probabil dintr-o nemulțumire cu ei. Laura, îți vine să crezi că am ajuns la final de emisiune? Adică a trecut ora românilor de pretutindeni de astăzi repede. A trecut, dar mai vreau foarte scurt să îmi spui un singur lucru. Ce îți dorești în viitorul apropiat, ca să zic așa, pentru tine, pentru fetița ta, pentru voi, pentru noi toți până la urmă? Să fim sănătoși, să putem să fim unii lângă ceilalți. Am întâlnit, fac o mică, scurtă paranteză, am întâlnit niște oameni extraordinari acum la reîntoarcerea în țară. Avem o prietenă comună pe Sânziana Mircea, pe care o să o avem invitată de asemenea la Ora Românilor. Este o extraordinară pianistă și ne-am apropiat foarte tare, am făcut lucruri frumoase împreună. Oameni pe care să-i tot ai lângă tine, familia, este cel mai frumos și cel mai important lucru. Restul de la Dumnezeu vine. Cu alte cuvinte, să ne dorim să fim sănătoși și să apreciem mai mult lucrurile simple și oamenii de lângă noi. Absolut. Laura, îți mulțumesc foarte mult pentru că ai venit din nou la noi. Să dea Domnul să ne auzim și să ne revedem cu vești bune și cred că mă bucur foarte mult și nu doar eu, ci și toți românii în general când văd că românii care pleacă în străinătate se întorc și rămân în țară. Îți mulțumesc foarte mult. Mulțumesc și eu. Vă mulțumesc și dumneavoastră, doamnelor, domnilor. Ne revedem cu un alt invitat special.